Bine v-am găsit la partea a doua de la videoclipul cu cele mai horror site-uri care există pe internet. Mai avem 3 site-uri, băi și fete, și vreau să vă zic încă de la început să nu cumva să intrați pe aceste site-uri. V-am spus și în primul videoclip, vă spun și acum. Nu merită, băi și fete, doar uitați-vă la videoclipul ăsta, uitați-vă împreună cu mine, cum băiatul ăsta intră el acolo și ne arată toate secretele site-ului. Nu intrați voi acolo și încercați să apăsați pe linkuri dubioase sau ceva de genul, să încercați voi să găsiți alte secrete, că nu există. Deci tot ce există pe site-urile astea o să vedeți în clipul ăsta. Nu există nimic în plus, deci vă rog eu să nu intrați pe ele. Bun, mai departe avem SITE-32.com. Repet, nu intrați pe SITE-32.com, vă rog eu. Hai să vedem care e treaba cu site-ul ăsta. SITE-32.com is a website for a so-called international film production company of the same name. Ok, deci că este un site pentru o film, pentru un, cum îi spune fraților, o companie de produs de film, o companie internațională care produce filme. The site, the disorganized layout and badly written description immediately come off as strange. Ok, și site-ul pare foarte, foarte ciudat, ok. Arată extrem de ciudat, n-am ce să vă zic, băieți și fete, că arată foarte ciudat. Și că nu aș descrie pagina să fie creepy, doar puțin ciudată. Ok. Oh, și... ok, frate, fiți atenți. Deci această pagină a fost creată ca să, să se posteze pe ea niște acuzații pentru Graham Kerr și Andrew McKenzie. The two men broke trademark by creating a phony spin-off company using the same name, South32, which supposedly belonged to a well-established brand already. Ok, deci că ăștia au făcut fațuri ceva schemă legală și au făcut o firmă pe numele altei firme. Ok, dar ce-i creepy la chestia asta? Online visibility of South32.com. Throughout the site, there's also multiple mentions of a movie called South32, which is a real murder mystery movie that was released in 2016. Ok, și pe lângă toate chestiile astea, fraților, pe lângă faptul că îi amenință pe aia că băi, vedeți că ne-ați furat brandul, nu știu cum, arată și ceva film din 2015, din 2012, care s-a postat în 2016 și a început să se creeze în 2012. Filmul South32, care se numește la fel ca și site-ul, care este un film murder mystery, adică este un film de ăsta cu detectiv, de moare cineva, nu știi cine moare, chestii de genul. From my research, the writer for this low-budget movie is a man named Luigi Bion. Ok, și băiatul care a făcut acest film, ăsta, scenaristul, este Luigi Bion. Is also the name of the real CEO of the South32 company, according to the information on the website. Ok, care este și CEO-ul companiei South32. For Luigi Bion online, you'll find suspicious news articles and videos of people praising his work and achievements, but the videos seem acted and obviously scripted. It was later found that Luigi Bion is not a real man, but a fake name used by a man named Saeed Tobian as a cover-up in one of the most notorious domain squatting schemes of the century. Ok, fraților. Mamă, deci ok, situația este foarte, foarte ciudată. Sper să ne dăm seama că momentan nu prea înțeleg ce se întâmplă. Deci ideea e că, e CEO-ul ăsta, Luigi Bion, care de fapt, fraților, s-a găsit că pe el nu-l cheamă Luigi Bion, îl cheamă Saudi nu știu cum, și oamenii ăștia fac ceva schemă cu domeniile South32, dar nu înțeleg care-i treaba. It's estimated that Saeed bought almost 80,000 domain names, almost identical to the names of other large organizations, and used them to redirect to South32.com. For example, oh my god, deși că băiatul ăsta, Said, nu știu cum, a cumpărat 80.000 de site-uri, 80.000 de domenii de pe internet, și dacă intri pe site-urile astea te bagă pe South32.com. He owns usaarmy.org, and upon entering it into Google will redirect you to South32.com. Oh my god, fraților! Și gen, nu deține niște domenii de-astea palmă la tastatură, gen. Deține domeniul usaarmy.org, armata SUA, și te bagă pe South32. Once he bought the domain names, he was known to upload cryptic messages and disturbing text and images to the site under the other companies' names. Uitați-vă, Năjă State iară. Forced the companies to either sue or buy the domain name at an inflated price. Ok, fraților, ok, știu ce face, ok, stați puțin, băi, și vede că e foarte ciudată partea cu filmul, dar știu ce face băiatul ăsta. Ăsta caută, fraților, companii mari și le cumpără în cazul în care n-au domeniul lor. De exemplu, ca și cum ar fi compania, uite, cam aici, Apa Proxy, da? Apa Proxy, băi și fete. Și dacă Proxy n-are domeniu, eu mă duc și îl cumpăr și după când Proxy vine la mine și îmi zice, băi, dă-ne domeniu, zici, băi, cum adică? Adică, băi, hai, îmi dai $10.000 să ți-l dau. Și ce zice? El îl cumpără cu $10 și dă cu 10.000, face o schemă de asta. Bă, nu știu neapărat dacă e
ilegal ceea ce face, adică dacă tu nu ți-ai cumpărat domeniul la site, e pur și simplu problema ta, dar ci că pune și niște chestii de-astea foarte, foarte ciudate pe site-ul ăsta SAU-32. It's exactly what he tried to do with South32, a multi-million-dollar mining company based in Australia. The mining company refused to buy South32.com and instead used the domain name South32.net. Ok, și SAU-32, fraților, gen e aceea schemă pe care v-am zis-o eu, este a unei companii numită South32.net, care este ceva firmă de minat în Australia, în fine, bă, și ăștia nu vor să-i cumpere domeniul lui, așa că ei activează pe South32.net, nu pe South32.com. 1 year later, Yom Tobian released his film and used the same name for it. Allegedly, he did this to have legal justification for owning that domain name and avoid getting sued. But Dar uite-vă ce ciudat arată if site-ul. you search for Saeed Yom Tobian online, you'll find that several companies such as Fox Group, Playboy, and Bank of America have already sued him and won. Considering how expensive it is to maintain 80,000 websites, which can easily cost hundreds of thousands of dollars annually, it's hard to know why Saeed Yom Tobian would do something like this. Ok, băi și fete, și că dacă îl cauți pe creatorul acestei scheme, Saudi nu știu cum, poți să vezi că foarte multe companii deja l-au dat în judecată și are să le plătească bani. Dar ăsta nu se oprește! Ciudatul ăsta încă are toate astea. Some people have suggested that it might not actually be just him behind all of this, and that the cryptic messages hidden in some of the sites leading to South32.com might be encoded instructions for the transporters of an international ring of people trafficking others. Ok, frate, și eu m-am gândit la chestia asta, vă spun sincer, băi, s-ar putea, deci având în vedere că nu prea are sens ce se întâmplă, deci băiatul ăsta, care nu e vreun bogătan, a fost dat în judecată de atâtea companii, trebuie să le plătească banii, trebuie să întrețină site-urile, costă $100,000, de el în continuare le ține. Și ci că s-ar putea să fie doar niște... și pentru că sunt foarte multe mesaje încriptate care se schimbă câteodată pe site, s-ar putea să fie doar o metodă de comunicare pentru infractori, gen, știi, să fie un fel de site dark web, care e un site dark web sub acoperire pe site-ul pe internetul normal. Sau unii zic că este ceva de marketing pentru filmul SAU-32, care n-a mers, că nimeni n-a auzit de filmul ăsta. It wouldn't really make any sense to spend hundreds of thousands of dollars to promote an unknown, low-budget movie that was released 7 years ago. Exact, n-are For nicio almost sens. 10 years, people have tried to make sense of South32.com, but haven't really ever gotten a solid answer. Foarte ciudat, fraților. Ok, deci bă, băiatul ăla ori este cel mai mare psihopat din lume, care ce a făcut toate site-urile astea, 80.000 de site-uri, ori, na, pur și simplu sunt infractori care comunică pe acolo. Gandalf.com, următorul site. Gandalf.com. Oh my god, ce asta? Gandalf.com is a website with a single image of a painting of a creepy woman at the end of a long wooden hallway on the homepage. Ok, deci că te bagă pe ceva hall pe site-ul ăsta și dacă mergi tot în față, ajungi la finalul hallului și vezi această femeie creepy pe site. After clicking on the image once, a message pops up that reads, Gandalf is busy, please go away. Și că și dacă apeși pe ăsta, zice Gandalf is busy, please go away. Gandalf este ocupat, te rog, pleacă. If you click on the image again, it brings up the link to an email address. Some Reddit users have reported sending emails to that address to ask the Ok, și după dacă mai apeși o dată, îți dă această adresă de e-mail orqs@gandalf.com. website owner about the website's purpose, but nobody has ever gotten a response back. Ok, cică și foarte mulți oameni au dat e-mail la omul ăla, gen la adresa aia de e-mail și au întrebat, bă, care-i treaba cu site-ul ăsta ciudat? E pur și simplu faci un site, mergi, dai de femeia asta creepy, Gandalf este ocupat, nu știu ce. Însă ei au dat e-mail-uri și nimeni nu le-a răspuns. Using the Wayback Machine, I was able to see some of the previous versions of the site. Ok, și a văzut, fraților, a folosit Wayback Machine, în cazul în care nu știți, este site-ul ăla care îți arată arhiva site-ului respectiv. From my research, the first capture of the site's current version dates all the way back to October of 2000. Mamă, octombrie în anul 2000, fraților, uitați-vă aici. Apparently, the domain has been active since 1998. Domeniul e activ din 1998. What? E un site activ de atâția ani, aproape 30 de ani. Belonged to MAI, a Canadian telecommunications company. But the domain was later bought by the current website owner, and the site has stayed exactly the same for almost 23 years. Deci, înainte era deținut de ceva companie nu știu cum și după l-a cumpărat alt om și de 20 de ani site-ul este la fel, băieți și fete.
site-ul este același cu această femeie creepy care ți apare ție pe ecran. Usually, random sites like these tend to get taken down after the owner stops paying for the domain name. But as Da, și în general, genul ăsta de site-uri, fraților, se, cum îi spune, se șterg pentru că nu mai plătește nimeni domeniul, dar se pare că ăsta plătește de domeniu de 20 de I ani. said before, the site has been up for almost 23 years. It's unclear why someone would pay to keep a website like this up for so long and never respond to the emails that users send to the listed address. Many people think that the website owner only bought the domain name in the hopes of selling it to the trademark owner at a higher price, which was very common in the early days of the internet. This is obviously illegal, but the fact that the site went up after it was announced that the Lord of the Rings saga would be turned into movies makes this a possible theory, though it hasn't been confirmed whether this is accurate. Gandalf, fraților, este ceva, știam eu, nu știu, habar am ce Gandalf, cred că e ceva personaj din filme și o fiică l-a cumpărat ca să-i vândă după la compania, gen, nu știu care e, asta zice ceva aici de Lord of the Rings, dar nu știu neapărat. Actually the case. Bun. După, fraților, avem 973 EHT Namuh 973.com. 973 EHTNAMUH. Ok, asta este un site de pe Deep Web, sunt gen 100% sigur. 973.com. Ok, da. Este 100% un site de pe Deep Web, acum că am stat și m-am gândit mai bine, da. This is a much more disturbing and complex website. The website's name is actually the words the human spelled backward, and upon visiting it, you'll be met with this upside down. Deci că e scris The Human, asta înseamnă EHT Namuh, The Human, omul, scris invers. Și după, uite, îți arată acest triunghi, amaze one in. letter being removed from the word abracadabra in each line. The first couple of pages on the site are a little strange, but not exactly creepy. But as you go deeper into the site and start to navigate the links hidden in each page, the more unsettling the images and text become. Uitați-vă, fraților, ce chestii ciudate. Ce e asta, mă? A plus Z, 9 ori 7, ăștia fac calcule. With over 100,000 active pages on the site, Au 100.000 de pagini, fraților. very little explanation for each one, it's almost impossible to know exactly what the purpose of this site is. There seems to be pages upon pages of mathematical equations revolving around the number 9, as well as obscure references to the Bible, Hinduism, Egyptian mythology, and occult spirituality. Deci, ok, spiritualitate, uitați-vă aici față Allah și ceva din Biblie și cifra 9. What? Cine ar face, bro, un site așa de ciudat? Equations, which are sometimes expressed in mysterious images and number grids, Mi se pare ciudat rău de tot. complex mathematical proof, but with so many pages, it would have been impossible for me to make sense of them all. After a while, I came across a link that led me to the website's public forum. This is where it gets a bit disturbing. Ok, bun, și după ce intri acolo, dai de forumul acestui site. Vedeți, de forumul site-ului 973, The Human 973. The site members use on the forum is pretty cryptic, just like the rest of the site, and there's a lot of posts by users thanking a man named David Dennison for enlightening them and setting them free. Ok, și sunt foarte, foarte mulți oameni care îi mulțumesc unui băiat pe nume David Davidson sau ceva de genul și zice: îți mulțumim foarte mult că ne-ai arătat calea și că ne-ai iluminat. Bă, ăștia cred că sunt satanici, băi, I și later n-am să found out mă... that David Dennison was a British surrealist artist who was obsessed with numerology and the occult. He was Ok, și după a aflat că este ceva artist băiatul ăsta care e obsedat de numerologie și de the owner of the ocultism. website, and although David has been dead for 9 years, the Care e mort de 9 ani. David e mort de 9 ani. website has continued to be updated, and the forum is still very much active. The mysterious artwork scattered throughout the site were all painted by him, but it's hard to see a clear connection between his art and the equations and Mama, și uitați-vă, fraților, el a, cum îi zice, a făcut toate chestiile astea, David ăsta. religious references I found throughout the site. The most disturbing message I found on the forum was posted recently by a user named White Rabbit, who claims to have had an epiphany after solving the site's complex numerical puzzles after 5 years of studying the website. Mamă, și ok, și fii atent că băiatul ăsta, îți dai seama, face că nu-ți dai seama care e treaba cu site-ul și l-a găsit pe ăsta, White Rabbit, care a stat 5 ani pe site, băieți și fete, a studiat site-ul timp de 5 ani de zile și în sfârșit și-a dat seama de scopul site-ului. The message reads, I will be frank,
I spent at least 5 years studying this website and spent a lot of hours to guide myself through this. Hai să vedem ce a aflat asta după 5 ani de stat pe site. I can tell you the results, but it is dangerous and there is a side effect that affected me in a strange way. Ok, deci că este foarte ciudat răspunsul și că o să ai niște side effects. Hai zi-mă o dată. The creator of this site was more than just a mathematician, linguistics, artist, and occultist, but someone that is very, very versed in alchemy. This site was a puzzle, a maze, with a series of dead ends and one path to navigate through it. Ok, deci că site-ul, fraților, poate este un labirint care are foarte multe puncte moarte, deci tu degeaba intri pe site, poți să ajungi într-un punct mort, însă dacă te ții tare poți să fii bine. Yet the ironic part of it is one of those puzzles where you start at the beginning only to end up at the beginning. Și că și foarte multe chestii sunt, cum îi zice, cea mai ciudată parte din acest site este că e unul dintre site-urile alea și puzzle-urile alea unde încep la început și termin practic la început. The only exception is that you have the key to the puzzle, which is right in front of you the whole time, and it makes perfect sense. Și că și acum, pentru că el a completat puzzle-ul și are cheia puzzle-ului, care cheia puzzle-ului a fost întotdeauna în fața ta, are foarte mult sens. I won't post the result here only because it works too well. I am happy to answer any questions in pertains to this site, but if you want to know the answer, I will not be accountable for any side effects that come after. Epiphany seeks the devoted. Ok, și a zis că nu o să vă zic ce am aflat. Mamă, ia să puțin față, și că nu o să vă zic ce am aflat, nu o să vă zic răspunsul, însă dacă vreți să mă întrebați ceva despre site, o să vă răspund, dar dacă o să vă zic răspunsul, nu o să fiu responsabil pentru efectele adverse pe care le veți avea. Poftim? Not a lot is known about this site, but many people have claimed that the forums are used as a way to recruit people into a cult, which some of the forums users have confirmed. If you choose to visit this site, be careful not to give away any personal information on the forum. Oh my god, și că se folosește site-ul ăsta ca să recrutezi oameni într-un cult. Oh my god. I wouldn't recommend registering as a member either, but make sure not to use a login and password that you use for other sites if you do. Mamă, uitați-vă la asta. Wow, băi și fete, deci asta mi s-a părut cel mai creepy dintre toate. Chiar vreau să aflu răspunsul, o să mă duc. Nu, băi, să nu cumva față să intrați aici. Dă-l naiba de răspuns. Și ultimul site, obsidiansnow.net. Obsidiansnow.net. Obsidian Snow. That is a website that was created in 2014. Creat în 2014. To another strange website that has received a lot of attention in online communities called Hecate.net. The homepage is pretty much just a black background and a triangle made up of 6 white circles. When I clicked on one of the circles, it led me to a page with dozens of links to other oddly named pages. Ok, și a apăsat aici, a văzut moartea și mai multe pagini astea ciudate. I ended up on a PDF of what seems to be some sort of graphic novel. Ok, și a ajuns la acest graphic novel. Uitați-vă, fațioară. Some of the other pages contain symbols that downloaded various types of files to my computer after I clicked them. Oh my god, uitați-vă, mamă, cică, uitați-vă, fraților, anumite sau downloadat anumite fișiere. Although most of these files were password protected, many people have been able to access some of them and have reported finding disturbing images of human skulls, sound files with creepy noises. Uitați-vă, băi și fete. Deci îți cum îi zice? Îți descarcă fișierul și după sunt protejate cu parolă. Bănesc că este un puzzle la fel și tu trebuie să găsești parola pe site. Și că foarte mulți oameni au găsit parolele și sunt cranii, sunt niște sound files foarte, foarte nașpa, niște sunete super, super creepy, sunt foarte multe chestii ascunse. Random videos with no apparent meaning hidden in the files. There doesn't seem to be a solid explanation regarding the purpose of this site, but some people think that there's a hidden message in some of the puzzles. It's unclear whether this is actually the case, but the amount of attention this site has received over the years suggests that there might be more to this website than meets the eye. One of the links I clicked led me to a page with images of bingo cards with Spanish names. After clicking on the image of the spider, animations of ants and spiders started crawling across my screen. Uitați-vă, a intrat pe ceva parte a site-ului cu ceva puzzle, au început să-i apară paianjen pe ecran, furnici după ce a apăsat pe un paianjen. Be some sort of game, but I couldn't really figure out what the page was for because the PDFs were password protected.
From what I was able to see, obsidiansnow.net is a collection of pages featuring cryptic puzzles and downloadable files containing everything from diary entries, random stories, cryptic poems, ritual instructions, strange drawings, and unsettling videos and images. It's unclear whether obsidiansnow.net is just a puzzle website made for entertainment, or if there's something more disturbing going on. Și aici s-a terminat, băi și fete, videoclipul. Na, ăsta, fraților, iară, site-ul ăsta sunt chestii ciudate, nu știu dacă e făcut pentru entertainment sau doar așa, dar băieți și fete, după părerea mea, ăsta a fost cel mai creepy site dintre toate. Scrieți la comentarii care vi s-a părut cel mai creepy dintre toate. Mie ăsta, că zice că e Gandalf, dar nu, e 973ehtnamuh973.com. Să nu intrați pe el!